Stimați telespectatori, revenim acum la tema dezbaterii noastre. Iată, pe eșichierul partidelor politice, pe eșichierul politic din țara noastră, a apărut un nou partid. Un nou partid care nu, la început, parcă nu spunea nimica, dar iată, vine tare din urmă. Presa noastră, atât în general, mass media, au mediatizat acest eveniment cu sosirea pe eșichierul politic a unui partid, sub genericul Partidul Mișcarea Populară. Ca să discutăm în premieră astăzi la postul nostru de televiziune, am invitat pe 4 responsabili ai partidului, ai organizației județene, atât la senior, dar cât și la tineret. Este vorba de domnul jurist Diaconescu Andrei, secretar general al Organizației de Tineret Vâlcea. Bine ați venit, domnule Diaconescu. A domnului economist Mirea Marin, președintele Partidului Mișcarea Populară, Organizația Județeană Vâlcea. Bine ați venit, domnule președinte. Bine v-am găsit. A domnului avocat Marius Condoiu, președintele Organizației Partidului Mișcarea Populară din municipiul Drăgășani. Bine ați venit, domnule președinte. Și nu în ultimul rând, a tânărului Robert Uță, secretarul organizației, sau mai bine zis, secretar cu organizatorii al Organizației Județene Partidul Mișcarea Populară. Bine ați venit, domnule secretar. Stimați telespectatori, pe parcursul emisiunii o să desfacem firul în 4, o să intrăm în miezul problemelor, probleme cu care se confruntă zilnic acești tineri care formează această organizație sub genericul Partidul Mișcarea Populară. Domnilor, în primul rând aș vrea să vă mulțumesc în numele colectivului redacțional că ați dat curs invitației ca pe parcursul emisiunii să fiți prezenți la eveniment și să dezbatem această temă legată de viața și activitatea, bineînțeles, la început, cu greutăți inerente oricărui început, viața și activitatea organizației dumneavoastră. O să încep cu domnul Mirea. Domnul președinte, cum vi se pare această funcție? Este funcție grea? Cum ați primit această veste? Cine a fost la înființare? Și dacă ați putea să faceți un scurt istoric, că partidul nu are o vechime prea mare ca să ne pierdem în istorie, în date care nu spun nimica, ci din contră are o istorie scurtă și telespectatorul nostru poate să intre cât mai repede în miezul problemelor. Partidul Mișcarea Populară la Vâlcea s-a înființat începând cu 9 septembrie, inaugurarea, adică s-au pus bazele, primele bazele organizației 9 septembrie 2013. Da, 2013, da. La 2 luni de zile s-au format un nucleu destul de consistent la Organizația Județeană la Vâlcea și s-a organizat lansarea organizației județene Partidul Mișcarea Populară Vâlcea. Da. Cine a fost la înființare? A fost cineva de la centru, domnul președinte? La înființare a fost și mediatizată și în presă, și în media, și în presa centrală, și pe media centrală. A fost prezent domnul președinte Eugen Tomac, domnul Teodor Baconski, domnul Gelu Vișan, domnul Rizia Tudorache, președinte de la Ilfov, domnul Marian Vasile, președinte de la Olt. Deci din județele Dimitrofe și oameni de vârf ai... Da, și toată conducerea de vârf de la Cristian Petrescu. Unde a avut loc adunarea generală de constituire? Adunarea a avut chiar loc în sediul după Stoianovici, Gabriel Stoianovici, de unde stă și sediul actual. Acolo s-a tăiat panglica, s-a inaugurat sediul. Da. Să informăm, dacă îmi permite, să informăm telespectatorii noștri că sediul este extrem de central, e chiar la intersecția străzii Carol cu Dr. Stoianovici. Vis-a-vis de judecătorie. Chiar, da, chiar vis-a-vis, mai bine zis, vis-a-vis de Casa Vâlceană. Că toată lumea știe și Casa Vâlceană, dar știe și judecătoria. E un sediu foarte bun. Mai puțin cunosc Casa Vâlceană, să știți. Da. Da. Problemele la Vâlcea sunt mai mult cu judecătoria. Chiar acolo, sub Sprânceana Capelei, la poalele dealului Capela, o casă așezată pe colț, cu o firmă mare. Mi-a plăcut, domnule președinte, mi-a plăcut. Un sediu mai cochet, așa. Da, mai cochet, mai elegant, dar central.
Da. și este vizibil, vizitat din toate unghiurile și bine văzut. Și cum vii dinspre Olănești, și cum vii de jos dinspre Drăgășani, dar și dinspre judecătorie. Da, e bine și vă felicit. După care, după ce am făcut inaugurarea sediului organizației județene, acum o săptămână jumate, nu? O săptămână. Am avut lansarea organizației de la Drăgășani. La lansarea organizației de la Drăgășani, televiziunea noastră a fost prezentă la ambele evenimente. Da, la ambele evenimente. Da. Mulțumesc, domnule președinte, o să mai revenim. Domnule Diaconescu, iată, sunteți jurist. Cum vi se pare această activitate, această funcție de secretar general al organizației de tineret? Văd că toți sunteți tineri. Au avut amabilitatea să vină în fața dumneavoastră să se înscrie cu inima și cu sufletul deschis la această structură organizatorică politică? Da, au venit câțiva tineri, dar din păcate este foarte greu să atragem tineretul în politică, pentru că și-au pierdut orice urmă de încredere. Din tot ceea ce au văzut, la televizor, în media, peste tot. Deci, din punctul ăsta de vedere, este foarte greu să atragem tineretul, dar asta încercăm, le prezentăm ce vrem noi să facem, în general, în principiu, și sperăm cât de curând să atragem cât mai mulți tineri. Da. Aveți și băieți și fete sau majoritatea sunt băieți? Avem și băieți și fete. Da. Majoritatea sunt din municipiul Râmnicu Vâlcea, nu? Da. Au servici sau sunt mulți fără servici? Aici fără este servici. Problema, exact. Și au pierdut încrederea. Da. Aveți perfectă dreptate. Aveți o dublă misiune. În primul rând să le redați încrederea în forțele și în tinerețea lor, așa, în dorința de a se afirma, și în al doilea rând să-i ajutați ca să-și găsească un loc de muncă, pentru că va fi foarte, foarte greu. Da. Și pare bine că ați subliniat acest lucru, ca telespectatorii noștri să-și dea seama de preocupările dumneavoastră, în primul rând, în a asigura condiții de trai, de viață acestor minunați tineri, acestor minunați colegi. Exact asta încercăm să facem și deocamdată lucrurile sunt promițătoare. Da. Mulțumesc, domnule Diaconescu, vom reveni. Domnule Marius Condoiu, sunteți președintele unei tinere structuri organizatorice din cadrul Partidului Mișcarea Populară, care funcționează cu rezultate bune în al doilea municipiu al județului Vâlcea. Este vorba de orașul de la poalele Dealului Viilor, din zonele vestite. Orașul Vinului, da. Ce zic oamenii, ce au zis oamenii când ați venit cu această propunere, cu această idee să înființați un nou partid, o nouă structură organizatorică pe municipiul Drăgășani, ca filială a organizației județene? Noi am început să înființăm mișcarea politică, Mișcarea Populară în Drăgășani, undeva prin luna noiembrie. Surprinderea noastră plăcută a fost că oamenii deja cunoșteau proiectul politic al Mișcării Populare și au venit cu o foarte largă deschidere către noi. De la început au fost oameni care au venit din propria inițiativă, fără să-i chemăm, dar în mod special tineri și oameni care n-au mai făcut politică. Asta a fost o surprindere plăcută. Drept dovadă că în momentul în care noi am lansat organizația, acum, sâmbătă trecută, la Drăgășani, am avut o prezență foarte mare. Au fost peste 200 de oameni care au venit membri și simpatizanți ai Mișcării Populare. Bine, am fost onorați și de o prezență foarte numeroasă de la nivelul conducerii partidului de la București. Am fost domnul președinte Eugen Tomac, domnul europarlamentar Cristian Preda, a fost domnul fost ministru de interne, domnul Berca, domnul Funeriu, domnul paleologul. Deci, da, s-a văzut la televizor, pentru că noi am o prezență uluitoare, foarte, foarte mare, cu oameni de o calitate deosebită și care au avut merite deosebite atunci când au fost la conducerea ministerelor. Sala în care s-a desfășurat, în ce locație s-a desfășurat? Lansarea a avut loc la Cinema Drăgășani. Deci ultracentral. Și cred că s-a dovedit neîncăpătoare pentru cei care au dorit să fie prezenți acolo.
foarte mulți oameni care au stat în picioare, n-au mai fost locuri pe scaune. Am înțeles. Vă mulțumesc, domnule președinte. Vom reveni. Domnul Robert Tuță, reprezentați sau lucrați, sau mai bine zis, răspundeți de un segment extrem de important, pentru că cel mai greu este segmentul organizatoric. Aici sunt foarte, foarte multe probleme. Cum vi se pare această muncă? Mai aveți experiență de la alte structuri, de la alte organizații sau din viața, din activitatea civilă? Din activitatea civilă, din alte organizații sau structuri, nu, pentru că nu am făcut parte din niciun fel de structură, partid. din niciun partid. Poate că ăsta ar fi un subiect bun de dezbătut mai pe larg. Faptul că în Mișcarea Populară vin oameni care nu au făcut parte din alte structuri înainte. Foarte mulți. Poate că se lasă convinși acum în sfârșit de faptul că e momentul să intervină, să facă ceva. Văzând situația actuală din țară și știm bine cu toții cum e. Ăsta e un lucru îmbucurător, cel puțin din punctul meu de vedere. Da, nu e ușor să te ocupi de organizare, dar lumea vine în întâmpinare, în mare măsură. Am înțeles. Spuneți-mi, vă rog, cum vi se pare ponderea, dacă o luăm pe categorii de vârstă, între ce vârste vă presează oamenii cu adeziuni, cu cereri de înscriere? Că puteți să dați câteva date comparative cu alte structuri și cu alte evenimente. Mie personal mi s-a întâmplat o chestie, am fost surprins, credeam că pe segmentul vârstei a treia, să zicem așa, va fi puțin mai greu. Pentru că poate sunt obișnuiți cu anumite mentalități. Dar am avut plăcuta surpriză să întâlnesc un club de pensionari din zona nord, unde am fost un pic asaltat de cereri de adeziuni, de întrebări. Și de vârsta a treia, nu? Și de vârsta a treia, da. Dar tinerii sunt cei care se mișcă mult, mult mai bine. Și mult mai rapid. Mulțumesc, domnule Robert, o să mai revenim. Domnule președinte, iată, conduceți o structură nouă. Greu, ușor, cum vi se pare? Domnul Dinescu, țin să vă spun că este greu, dar e o plăcere. În primul rând mă bucur pentru faptul că am lângă mine o echipă mult mai mare, dar sunt toți care n-au făcut politică și sunt curioși și vor să vadă, vor să învețe să facă, vor să ia atitudine. Deci sunteți în fazele incipiente. Da, și este greu, nu pot să spun că nu e greu, dar de principiu îi văd că își doresc să facă. Da, am și zis, veniți la televiziune, nu i-am pregătit cu absolut nimic, i-am lăsat să se exprime, trebuie să aibă și ei curajul să iasă în față, pentru că așa devin și ei nume sonore în timpul cel mai scurt. Și devin cunoscuți pe piața politică. Cunoscuți. Da, nu e neapărat nevoie ca să fii nume sonor, trebuie neapărat să ai nu știu ce vechime în politică și așa mai departe. Categoric. Numele sonore, să știți că se formează. Se formează. Prima dată cu emoții, cu strac, da, după un timp încep să devină și ei curajoși. Atâta timp cât au avut curajul să ia inițiativa și să-și asume și responsabilități în partid, bănuiesc că știu la ce s-au înhămat. Da, așa este, aveți perfectă dreptate. Care este poziția dumneavoastră, o poziție reciprocă, zicem, să vă întreb, poziția dumneavoastră față de celelalte structuri organizatorice pe linie politică și ale acestor structuri față de dumneavoastră, față de organizația noastră. Eu nu mă refer la nume, deci ca să știți, mă refer la structuri. Nu am priceput, nu ai problemă. Ideea e că, de principiu, noi trebuie să avem, Mișcarea Populară trebuie să avem o optică clară de la început. Suntem un partid politic de centru-dreapta. Deci asta înseamnă că trebuie să avem un comportament foarte conjunctural cu partidele de dreapta și trebuie să facem fiecare să-și facă politica lui. Da, și echilibrat. Și echilibrat. Adică ar trebui să avem o chestie de bun simț și de respect al dreptei, în principiu. Dacă politica între timp devine, să spun, mai incisivă la adresa dreptei între, atunci nu poate să dea un rezultat bun. Părerea mea, cred, și trebuie de reținut faptul ăsta, că suntem Partidul Mișcarea Populară, mergem pe principiu clar la un parteneriat cu dreapta. Un parteneriat constructiv. Dacă sunt anumite partide care au o reacție total opusă la adresa Mișcării Populare, este treaba dumnealor.
nu răspund la provocări și încerc să-mi mențin poziția clară de un om al dreptei unite. Am înțeles. Cum au reacționat, cum au acționat colegii dumneavoastră din alte partide, dar la nivelul dumneavoastră, deci pe palierul dumneavoastră, la înființarea acestei structuri organizatorice în municipiul și județul Vâlcea? Nu au avut niciun fel de reacție. I-ați avut invitați? Au participat cineva la înființare? Au fost. Am observat că au fost și de la alte partide. În sală am invitat și din partea PNL-ului și din partea Deci PDL-ului. ați invitat, da. Au fost invitați. Deci n-ați avut un anunț sau o deschidere sau o înființare cu ușile secrete, ușile închise. Domnul Dinescu, țin să menționez aici și față de telespectatorii televiziunii Vâlcea 1, față de toți telespectatorii, că în momentul în care am făcut public această lansare la organizației de la Drăgășani și organizației de la Vâlcea, n-am spus că vin numai membri. Am spus că sunt invitați să vină oricine este de bună credință să vină la această întâlnire. Am înțeles. Mulți au fost curioși. Și numărul mare nu numai de invitați, de participanți, vă scuteți de orice comentarii. Da, deci drept dovadă s-a văzut clar și efectul invitației respective și numărul lor a fost destul de mare. Am înțeles. Pe viitor, unde doriți să vă îndreptați atenția? Sau aveți câteva zone în care vreți să acționați? Că mai avem atâtea orașe. Avem orașele de pe Valea Oltului, Brezoiul de Valea Lotului, avem Horezul în partea de vest a județului Vâlcea. Acum ne-am concentrat pe Horezul săptămâna aceasta și săptămâna viitoare pentru Horezul și Brezoi să punem bazele în cele două organizații. Ați găsit ceva oameni? Da, sunt 2-3, în fiecare oraș în parte sunt câte 2-3 persoane care au luat inițiativa formării organizației în localitățile respective. Și atunci noi așteptăm rezultatele să știți că nu e ușor să pui bazele unei organizații. Ei se duc, văd cât de cunoscuți sunt, văd ce capacitate au de a se scoate în evidență fiecare în parte și vin. De a mobiliza oamenii? Da, mobilizarea. Da, ideea e că să vadă cât de bun impact pot să-l aibă cu programul partidului în zona respectivă unde sunt ei. Dar sunt în lucru. Ei sunt în lucru, au speranțe, marea majoritate au speranțe că se vor pune bazele și în localitățile respective. În Bălcești deja mai avem, cred că tot așa, în jur de vreo săptămână și să rezolvă și la Bălcești. Băbeniu e aproape rezolvat, s-ar putea să facem și o lansare la Băbeni în scurt timp. A mai rămas decât localitățile de aici limitrofe, cum e Govora, stațiunile oraș, Călimănești, da, Govora. Da, astea sunt niște localități care trebuie luate și ele în calcul. La Brezoi? La Brezoi v-am spus, Brezoi și Horezul au rămas în lucru acum. În maxim o săptămână jumate, 2 sunt gata. Deci ne așteptăm într-o explozie și în zonele acestea, în orașele în care... Vă mulțumesc foarte mult, domnule președinte, o să mai revenim. Domnule Diaconescu, iată, tineretul este mâna a doua, deci mâna dreaptă a organizației seniorilor. Fac o paranteză, eu consider că tineretul în organizația Mișcarea Populară este prima mână. Este prima mână. Prima mână. Deci facem altfel de politică, de să țineți cont de treaba asta. Iată, stimați telespectatori, cum conducerea operativă a acestei structuri organizatorice acordă o foarte mare atenție tinerilor. Și asta este un lucru bun. Să nu dăm tinerii la o parte, să nu se meargă pe ideea că n-au experiență, că nu au valoare și că lasă caut timp să învețe, ci din contră îi împing în față ca să capete experiență, să capete, să aibă tupeu, să aibă un simț organizatoric și ajutați din aproape de cei înetate, cei cu multă experiență, pot să ajungă pe palierele superioare ale vieții politice românești. Cum vi se pare această muncă? Păi, la început foarte grea, dar nici eu, nefăcând deloc politică până acum, vă dați seama, am o vârstă fragedă, învăț foarte greu, învăț din mers, dar simt că putem să schimbăm ceva. Și foarte bine a zis domnul președinte, de acum încolo aș vrea să știu că dânsul este mâna mea dreaptă la tineret, nu invers. Da. Și, nu știu, aș vrea să vă dau un exemplu foarte, chiar vă rog. foarte clar. Și plastic, da. Avem la Stoienești o organizare unde majoritatea sunt tineri. Deci majoritatea.
sunt tineri. Se învârt foarte bine cei de acolo. Deci foarte, foarte bine. Sunt foarte încântați. Și rapid. Da. Deci sunt foarte încântați de ce facem noi. Acum o să mergem, o să avem o deplasare și am întrebat ca idee cam câți ar fi disponibili să vină cu noi. Și mi-au spus că ei vor un autocar numai pentru ei. Deci Un autocar, da, la manifestare, că nu putem să zicem unde, la manifestarea de pe data de 16, Da, parcă, 16. da? Unde București. aveți? La București. La mitingul pentru... La mitingul pentru acciză. Da. Așa, ei ne-au sunat și ne-au spus că au nevoie de un autocar numai pentru ei. Și chestia asta ne încântă foarte mult. Deci dintr-o dată 40-50 de inci dintr-o comună. Dintr-o comună și gândiți-vă majoritatea tineri. Da, am înțeles, da. Da. Da, deci noi, mai ales noi tineri, ne mișcăm încet, dar vrem să fim foarte siguri pe ceea ce facem. Adică să călcați serios și cu pașii care să lase urme. Vă dați seama, eu vorbesc acum deschis, nu stau să vorbesc după foaie, nu stau să vorbesc. Vă spun că noi ne-am săturat. Deci ne-am săturat de politică. Chiar ne-am săturat de politică. Vrem să facem altfel de politică noi. Nu vrem să ieșim la televizor să ne certăm cu PSD, cu USL, cu ce au mai făcut tipă. Nu, vrem să facem altfel de politică în care să implicăm tineri. O să ne fie foarte greu, pentru că cei în vârstă nu vor să renunțe la scaunele lor. Ei au conștientizat, mă scuzați că intervin, au conștientizat că este organizarea la nivel de județ nu este o chestie simplă sau la nivel de municipiu, este foarte amplă. Și acolo sunt, dați-vă seama, 98 de localități în care trebuie să ai organizații punctual. Așa este, da. Exact. Și de asta fac și ei apel la rândul lor ca tineri, pentru asta și fac apelul ăsta, pentru că sunt foarte mulți tineri de bună credință care, într-adevăr, pot să ofere extraordinar de multe lucruri interesante. Și sunt sigur că acum la televizor nu se uită foarte mulți tineri la noi, ținând cont că este o emisiune politică. Pentru că s-au săturat, dar fac un apel la părinți, la bunici, la cine se uită, să conștientizeze că nu se mai poate așa, să-i trimită, uite, duceți-vă acolo, că chiar vrem să schimbăm ceva. Da. Deci, nu știu, nu am mai auzit tineri să vorbească așa sincer cum vrem noi să vorbim acum și... Adică doriți, domnule Diaconescu, doriți să veniți cu o noutate, să veniți cu ceva nou, să împrospătați politica în România. Exact. Da. Și e bine zis. Este unul dintre punctele forte ale partidului. Deci vrem un nou curent politic. Ceva tânăr. Un alt flux, ca un tub de oxigen, să reîmprospăteze întreaga viață politică românească. Mulțumesc foarte mult, domnule Diaconescu, vom reveni. Domnule Condoiu, iată, zona Drăgășanilor este o zonă extrem de puternică, cu multe localități, multe comune. Iată, spunea domnul președinte, județul Vâlcea are 98. Doriți să faceți în fiecare localitate să existe, să funcționeze, dar cu rezultate bune, nu numai pe hârtie, cum din păcate se mai întâmplă la alte structuri, să existe numai pe hârtie și practic absolut. Care este orientarea dumneavoastră? Că văd că aveți o orientare sănătoasă. Pentru zona Drăgășani, zona de care mă ocup eu, în ceea ce privește înființarea de organizații în localitățile Dimitrofe, un număr de 20 de localități, unde avem deja nuclee. Dar nu putem să spunem că organizația e înființată, pentru că noi, pentru înființarea unei organizații pe care să ne putem baza, pretindem să avem un anumit număr minim de adeziuni. Și atunci, cel care dorește să se mobilizeze și să înființeze o organizație într-o localitate, are un target. Pentru că noi testăm, nu luăm oameni care nu au capacitate și nu-și doresc să se implice în mișcarea politică. Ei probabil vin eu astăzi, iau președinția partidului și poate la alegerile următoare îmi pică și mie ceva. Dar fără să strângă... Cum din păcate se mai întâmplă. Cum se întâmplă peste tot. Așa, aveți dreptate. Noi avem nevoie de oameni care cunosc programul nostru politic, care e bazat, în primul rând, pe valori. Omul trebuie să aibă o anumită valoare ca să poată să ajungă la un anumit nivel în organizație. Și atunci am depistat persoane care doresc să implice și le-am dat posibilitatea să strângă adeziuni și să formeze o organizație. Cu siguranță, în viitorul apropiat, într-o săptămână, două,
cred că în proporție de 80% localitățile din Colegiul Drăgășani vor avea înființate organizații. Ca la carte. Da. Până acum avem 5 organizații în Colegiul Drăgășani înființate. Urmează, probabil, în cursul săptămânii acesteia să mai înființăm 4 organizații, iar săptămâna viitoare cel puțin 5. Așa cum spuneau și colegii mei, într-adevăr, la noi în partid vin foarte mulți tineri și oameni care n-au mai făcut politică. Pentru că noi vorbim tot timpul de o alt fel de politică. Păi ce e aia altfel de politică? Că tot politică e. Bun. Noi mergem pe competență și pe valoare. Nu mai mergem pe interese de grup sau interese de partid. Interesul nostru este interesul general al cetățeanului. Fiecare organizație în localitatea respectivă are sarcina să depisteze, să stea de vorbă cu oamenii, indiferent din ce categorie socială fac parte, indiferent dacă fac sau nu fac politică, dacă sunt implicați în mișcarea populară sau într-o altă organizație politică, pe noi ne interesează problemele cu care se lovesc, de care se lovesc în timpul activității pe care și-o desfășoară. Și atunci strângem la nivel județean și ulterior la nivel național să creăm proiecte care să le rezolve aceste probleme. Am înțeles. O gândire sănătoasă, matură și vă felicit, domnule Condoiu. Și cu puțină experiență. Are și puțină experiență. Da. Felicitări, domnule Condoiu, și mi-ar face o deosebită plăcere să mai fiți invitații mei la emisiunea Vâlcea fără frontiere, pentru că cu toți 4 avem multe lucruri de discutat și de pus la punct. Domnule Uță, vă rog să îmi spuneți, ați primit de la centru și formulare de legitimații ca membru al Partidului Mișcarea Populară? Sau în ce stadiu vă găsiți? Nu. Știți cum este? Că dă bine, nu numai pe sticlă, dă bine în general ca omul să aibă legitimație și să spună sunt membru al Partidului Mișcarea Populară. Acum știți, parcă e un pic o întoarcere în trecut, când toată lumea era legitimată cu ceva. Nu știu dacă se mai pune accent atât de mare pe legitimații. Văd că merge, la ora actuală suntem în vogă și din acest punct de vedere. Parcă sună vechiul partid, nu știu cum, legitimație. La vechiul partid până în 89. La ăla mă refer, bineînțeles. Atunci, cum atrageți oamenii, în afară de programul dumneavoastră, cum spunea domnul președinte, că aveți un program program bine ancorat în realitățile vieții, în realitățile societății prin care trecem. Cu ce mai veniți în fața lor și din punct de vedere organizatoric, dar și logistic? Păi uitați, programul e ancora, să zicem așa. După aia, dacă stăm să ne gândim bine la ce zice lumea, efectiv, pe stradă sau cunoștințele noastre, ce zic, ce se întâmplă în momentul de față în România, de ce nu iese lumea la vot? Toată lumea spune că nu iese la vot pentru că nu au cu cine să voteze, sau cel puțin până acum. Că s-au săturat de cei care au fost, că s-au perindat aceiași oameni și nu mai vor să iasă din casă. Da? Încercăm să facem altceva, să le dăm o variantă, o posibilitate. Dacă nici acum nu se întâmplă lucrul ăsta, când o să se întâmple? Adică dumneavoastră doriți să apăreți în fața electoratului și cu alte variante care să fie mai puternic ancorate în realitățile vremii. Bineînțeles. Da. Probabil că marea majoritate a populației s-a săturat de ce s-a întâmplat până acum. Sunt dezamăgiți, în mod sigur. Vor avea de ales la un moment dat. Dacă până în momentul respectiv vor înțelege că există și o altă posibilitate, ca să dea... Da, am înțeles. Mulțumesc, domnule Condoiu. Domnul președinte, poftiți. Ca să dea credit invitații dumneavoastră de aici, în special tineretul, în special colegii mei, colegul de la Drăgășan și Robert, care e cu organizarea, și ceilalți care sunt în spate, mult mai mulți, ideea este cu totul și cu totul altceva, că ei trebuie să iasă în față ca să scoată în evidență că sunt și ei reprezentanții societății care nu s-a implicat la vot până acum.
Deci fac parte din acea societate care li s-a luat, s-a făcut lehamite de politicienii de până acum. Deci ei reprezintă un segment al oamenii sătui de politica făcută până în prezent. Păi noi asta ne interesează și pe ei în special, asta interesează să scoată acest sector de oameni care au devenit pasivi la tot ce se întâmplă pe segmentul politic al celor 24 de ani petrecuți în... Și noi nu mai vrem să mai scoatem lumea la vot cu găleata. Deci noi vrem să scoatem lumea la vot cu adevăr. Cu credința, ce vrem să spunem noi, să facem. Am înțeles. Domnule președinte, pentru că ați amintit de cifra asta, 24, a trecut un sfert de veac de la evenimentele din 89. Haideți să zicem Revoluția Română. Când tineretul a ieșit pe baricade, stăteam și mă uitam la dumneavoastră înainte de a intra în emisie, ce tineri sunteți și acum. Iar atunci erați niște copii de școală, mai ales că pe dumneavoastră ați fost elevul meu și unul dintre bunii elevi pe care i-au trecut mie prin mâini. Spuneți-mi, credeți că în acest sfert de veac care s-a derulat de la evenimentele Revoluția Română din 89 până în prezent, se tergiversează rezolvarea unor obiective pentru care s-au jertfit peste 1000 de români și alte mii și mii de tineri și de oameni care au rămas schilozi, invalizi, care au rămas cu traume, nu numai fizice, motrice, dar și cu traume psihice și au omorât, au rămas fără părinți, fără copii, fără mame, tați, bunici și așa mai departe. Credeți că se întâmplă așa ceva? Nu credeam, vă spun sincer, pentru că noi am avut parte de un sistem de învățământ, de o educație, vorbim de școală în special, educația din școală care am avut-o la vremea respectivă, a fost o educație un pic mai exigentă, dar foarte bine, foarte constructivă, pot să spun. Foarte bine pusă la punct din punct de vedere organizatorii. Nu? Deci am avut niște cadre, un sistem de învățământ de apreciat, adică să știa de frică, să știa de cezarului și al cezarului, nu putem să negăm... Când a venit Revoluția atunci, noi, cei care am avut educația bine meritată... Și ați avut profesor ca lumea. Tocmai asta era ideea, am sperat și am fost entuziasmat, dom'le, gata, să schimbă ceva atunci. Și eu am fost implicat atunci în Revoluția respectivă, o lună jumătate, pe care am văzut, am mirosit imediat, doamne, s-ar putea să fie o mare păcăleală a noastră, a tinerilor, să ieșim... Deși erai tânăr atunci. Da, aveam 24 de ani. Da, erai tânăr. La Revoluție. Și cu 24, acum 48, deci ai sub o jumătate de veac. Exact, acum am făcut 50 în sfârșit. Ești din generația pașoptistă. Da, exact. Dar atunci am sperat foarte mult și am avut, în momentul când am simțit că nu prea miroase, într-adevăr, am cam fost păcăliți, tineretul de atunci, am cam fost păcăliți, s-a mimat așa zisă Revoluție. Într-adevăr, noi tineretul am ieșit, s-au ieșit toți, au ieșit mase destul de mari. Și au ajuns în vârful piramidei tot ăia bătrânii cu experiență care... Mă bucur că spuneți dumneavoastră, recunoașteți. Exact, și uite, și voi tinerii ați apărut mult mai târziu, deși ați fost în primele rânduri pe baricadă. Eu consider că generația noastră a fost o generație clar de sacrificiu. Vă spun sincer, cu durere în suflet. Noi am fost o generație care putea să ne spună când a spus Brucan, doamne, peste 20 de ani poate vă mai gândiți să vină democrația în România. Și uite că s-a înșelat inclusiv Brucan la toată treaba asta. Ai dreptate. Dar acum e momentul. Eu consider că s-ar putea să fie acum acea scânteie care e o scânteie care merge atât de lent și sigur, încât s-ar putea să-și pună niște baze extraordinar de bine înfipte în terenul ăsta politic, în mocirla asta politică. Deci eu cred că acum este un moment oportun să deschidă mintea la marea majoritate a oamenilor care s-au săturat de tot segmentul ăsta politic. Chiar de tot segmentul ăsta politic. Da. Domnule Andrei, de ce nu să îndreaptă lucrurile ceva mai rapid? Că toată lumea zice, avem timp, este economia de piață, să învață, să capătă experiență, stați să ne uităm în stânga, în dreapta, ce mai e în Occident, ce mai vine. Dar văd că nu se întâmplă mai nimica. Din contră, avem miniștri care ne-au făcut de râs, au băgat mâna în buzunar și au distrus visteria statului, oameni politici care, în loc să rezolve problemele cu care se confruntă societatea românească la ora actuală, rezolvă alte probleme și așa mai departe. Bun, păi haideți să facem un exercițiu de imaginație. Poftiți, vă ascult. Haideți să spunem că de mâine intrăm noi la conducerea țării, la guvernare. Tinerii. Da?
cum s-ar descurca cei care sunt acum la guvernare? Le-ar conveni? Ies la pensie. Păi ies la pensie. Ies la pensie. Dar mai bagă ceva în buzunar? Păi nu mai au de unde. Că le-a stăiat, cum zice românul, le-a stăiat macaroana. Păi iată le-a și stăiat răspunsul la sursa de întrebare. venituri. Iată și răspunsul la întrebare de ce este așa de greu să schimbăm ceea ce trebuie schimbat. Dar sperăm că vom reuși. Deci, strategia dumneavoastră, obiectivul principal este acela de a face o treabă bună, de a porni pe un drum sănătos, că nu întotdeauna drumul este presărat de flori. Este presărat și de greutăți, și de ghimpi, și de mărăcini, și de bolovan, de foarte multe ori greu de escaladat, greu de trecut peste el, dar văd că aveți o gândire sănătoasă. Da, este și foarte greu să trecem peste toate obstacolele astea singuri, dar sperăm că toți și vă izbiți și de mentalități, domnule Diaconescu. Aveți zilnic. Mentalități care nu vă lasă din trecut și da. Normal. În orice caz, îmi place că aveți o gândire bună. Domnul Condoiu, care ar mai fi strategia dumneavoastră la conducerea organizației municipale Drăgășani? Din punct de vedere organizatoric, logistic, de implementarea unor proiecte, a unor programe venite de la centru, împletite cu ideile, cu nevoile locale, cu dorințele oamenilor din zona, membrilor și așa mai departe. Într-adevăr, suntem la început. Abia am lansat organizația. În perioada asta ne ocupăm cel mai mult de organizare. Pentru că, așa cum știți, într-o organizație de grup, într-o organizație politică, trebuie să existe mai multe structuri. Este vorba de organizația de tineret, vorba de organizația de femei. Trebuie să ne mobilizăm, să ne organizăm, pentru că noi avem, având în partidul nostru parlamentar european, noi avem dreptul să avem oameni în secțiile de votare și trebuie să avem oameni care să se ocupe și care să participe în mod activ la alegerile europarlamentare. Deci, din punctul ăsta de vedere, avem o activitate foarte intensă și foarte mult de lucru față de celelalte partide care sunt de ani de zile înființate și ei deja au structuri în teritorii și pentru ei este mult mai simplu. Lucrurile astea sunt făcute cu ani în urmă, nu mai e nevoie să se ocupe de ele. Ei probabil că merg numai să-și completeze electoratul. Noi, prin programele pe care le derulăm la nivel național, la nivel local, așa cum v-am spus, ne ocupăm în mod deosebit de problemele oamenilor și în special acelora care au făcut o repulsie față de clasa politică pentru faptul că au avut foarte multe așteptări, li s-au făcut promisiuni pe fiecare campanie electorală, promisiuni care au fost uitate în secunda 2 în care urna s-a închis. Și nimeni nu i-a mai băgat în seamă, din cauza aia, cel puțin zona Drăgășani, din punct de vedere economic, este zero. Adică platforma industrială pe care toată de partea de sud a municipiului. Toată țara o cunoștea. Da. Finca Drăgășani, fabrica de jenți. Când era vorba de Finca Drăgășani, cine nu-și dorea o pereche de tenis de Finca? Categoric. Studenții, elevii din toată țara. Dacă și din străinătate. Dacă auzea că ești din Drăgășani, te ruga când vii acasă dacă poți să-i faci rost. Că nu se găseau nici teneși. Se vindeau cei mai mulți la export. Cea mai mare parte a producției pe care o realiza Finca era la export. Da. Vă propun, stimați telespectatori, o pauză publicitară, după care vom reveni cu invitații mei din această seară. Am revenit așadar, stimații telespectatori, pentru o parte dintre dumneavoastră care ați comutat ceva mai târziu butoanele televizorului, vă informez că la dezbaterea temei astăzi, Partidul Mișcarea Populară, iată
o structură organizatorică politică apărută de curând pe scena eșichierul politic românesc, am invitat 4 reprezentanți de frunte ai acestei structuri organizatorice. Este vorba de juristul Diaconescu Andrei, secretar general al Organizației de Tineret, din cadrul organizației Partidului Organizația Județeană Vâlcea. Bine ați venit, domnule Diaconescu. Domnul Mirea Marin, președintele Partidului Mișcarea Populară Organizația Județeană Vâlcea. Bine ați venit. Avocatul Marius Condoiu, președintele Organizației Partidului Mișcarea Populară Municipiul Drăgășean. Bine ați venit, domnul Marius. Și Robert Uță, secretarul organizatoric pe probleme organizatorice în cadrul Organizației Județene a Partidului Mișcarea Populară. Bine ați venit, domnule. Pentru că ne apropiem de final, stimații telespectatori, aș vrea să încep întâi cu Robert Uță. Cam ce ați avea dumneavoastră acum de spus, să transmiteți un mesaj spre telespectatorii noștri, spre electorat, spre colegii dumneavoastră, spre cei care doresc să se înscrie în acest tânăr partid al Mișcării Populare? M-am gândit deja de câteva ori la un mesaj scurt, simplu și pe înțelesul tuturor. Dacă nu se întâmplă acum ceva, o schimbare, probabil va fi foarte greu să se întâmple altădată. Cred că e esența lucrurilor care se întâmplă acum, în acest moment. Deci cu cât e mai repede, cu atât mai bine. Da. Telespectatorilor noștri, ce le urați? Care ar fi mesajul? Venit din partea unui tânăr care reprezintă un partid tânăr. Să aibă încredere că aici, la Vâlcea, se muncește. Se face ceva ca să se întâmple ceva. Am înțeles. Am înțeles, mulțumesc. Domnule Andrei Diaconescu, aceeași întrebare. Bun, eu m-aș axa doar pentru tineri, să le transmit ceva și să le transmit să vină la noi, să ne ajute să schimbăm ceva, să ne ajute să schimbăm totul, nu ceva. Deci chiar vrem să schimbăm totul. Și în rest și pentru familiile lor, că presupun că și mama unui tânăr, tatăl unui tânăr, bunica unui tânăr, vrea să-i fie acelui tânăr bine. Dacă vom continua așa, le garantez eu personal că nu o să le fie bine niciodată. Și aș mai vrea să le transmit, dacă tot ați făcut acele prezentări la început, un sincer la mulți ani tuturor femeilor și fetelor din care ne urmăresc. Da, e bine că nu le-ați uitat pe colegele noastre, pe mamele noastre, bunicile noastre, soțiile, fetele noastre și așa mai departe. Da, bună gândire, bună orientare, domnule Diaconescu. Iată, stimații telespectatori, 2 tineri care într-adevăr trăiesc cu picioarele pe pământ, doresc o schimbare radicală. Dar eu vă pun următoarea întrebare, domnule Diaconescu. Nu credeți că numai cu tinerețea, fără un gram de experiență, de pricepere profesională, dar și politică, nu prea se obțin rezultate? Ce părere aveți? Ba da, tocmai de-aia am zis că de acum înainte aș vrea ca domnul Mirea Marian să fie prezentat mâna mea dreaptă. Da. Deci pentru că avem nevoie de experiență. Când eu vorbeam, dădea afirmativ din cap, adică întărea. Da, mulțumesc mult de tot. Domnule Marius Condoiu, care ar fi orientarea dumneavoastră? Ce ați vrea dumneavoastră să facă electoratul? Ce ați vrea dumneavoastră acum să facă tineretul? Ce ați vrea dumneavoastră să facă politicienii, colegii dumneavoastră de partid și ce mesaj ați transmite telespectatorilor? În primul rând, dacă ne referim la electorat, aș vrea să aibă încredere. Și mă refer aici la cei care nu mai au încredere în politică. Să aibă încredere că tineretul are capacitatea și puterea să miște ce nu s-a mișcat până acum. Și ca un mesaj să fie alături de noi și să ne susțină. Nu neapărat să vină să înscrie în partid. Cei care doresc și vor să facă ceva, să se implice în mod direct, sunt bineveniți și așteptăm cu brațele deschise. Ceilalți să ne susțină și să aibă încredere
că nu le vom înșela așteptările. Am înțeles. Bună idee. Ajungeți la putere. Dau un exemplu. Ce aveți de gând să faceți în continuare de la acest nivel, de la acest palier? La putere vom ajunge cu siguranță. Da, sunteți optimist. De asta am plecat la drum, la putere în sensul de a avea puterea să administrăm pentru oameni. Atunci când vom ajunge, dar bine, și până atunci, pentru că suntem convinși că nu vom fi aleși doar pentru că suntem tineri, că avem lucru frumos, cu siguranță vom fi aleși pentru că vom avea programe politice solide care răspund cerințelor celor care se vor prezenta la vot. Și cu siguranță o mare parte din cei 60% din electorat care au refuzat în ultimii 10 ani să se mai prezinte la vot, se vor prezenta pentru că se vor regăsi în proiectele noastre. Și tocmai la această categorie de electorat ne adresăm, pentru că dacă vom continua așa și vom lăsa actuala clasă politică să meargă în continuare, poate vor ajunge să mai voteze numai 20%, iar ceilalți să stea acasă sau să plece din țară. Noi nu ne dorim asta, noi dorim ca toți cei care sunt plecați afară să vină în România și să aibă aici, lângă casa lor, lângă familia lor, lângă copiii lor, să aibă o sursă sigură de venit, să nu mai fie nevoiți să plece, să muncească la mii de kilometri, să-și lase copiii singuri și în fiecare zi... Și de aici încep greutățile, abandon școlar, violuri, tâlhării, furturi. Sigur, nu mai vorbim de acte de suicid ale copiilor care rămân acasă și nu-și văd părinții cu ani. Așa, aveți dreptate. Ultimă întrebare, domnule Condoiu. Vă rog să-mi spuneți, electoratul, acest segment deosebit de important, pentru că nu toată lumea va vota. Cei care nu îndeplinesc anumite condiții, în primul rând vârsta, nu poți să-i aduci la vot. Dar din acest electorat, spuneți-mi, segmentul de la țară, segmentul din mediul rural, îmbrățișează cu idee opiniile dumneavoastră, direcțiile de acționare în care dumneavoastră ați pornit la drum? Chiar în cadrul emisiunii de astăzi, colegul meu a vorbit de o localitate din Vâlcea, unde într-un timp... De la Stoienești, nu? De la Stoienești, da, aproape de oraș. Într-un timp relativ scurt, au strâns peste 100 de adeziuni la Partidul Mișcarea Populară. Asta e o dovadă că și cetățenii și electoratul de la țară, oamenii se îndreaptă și au o mare încredere și speranță că noua structură politică care s-a înființat le va rezolva o mare parte din problemele cu care se confruntă. Da. Mulțumesc foarte mult și vă urez mult succes. Domnule Mirea, v-am dat microfonul pentru ultimile minute, pentru că dumneavoastră sunteți președinte, sunteți cel mai mare și la propriu și la figurat din invitații mei de astăzi din platou și vreau să văd care este gândirea dumneavoastră, care e conținutul mesajului și ce strategie vreți să aplicați de aici înainte acestei structuri tinere pe eșichierul politic românesc, care este Partidul Mișcarea Populară, Organizația Vâlcea. Mulțumesc. Partidul Mișcarea Populară așteaptă și are ușile deschise pentru oameni de inițiativă, pentru oameni cu inițiativă și mesajul Partidului Mișcării Populare este următorul. Implică-te și tu. Este clar. Dacă societatea și mediul în care ne înconjoară nu se implică în această mișcare populară, unde nu există decât competiție, nu există confruntare. Este un partid al competiției, un partid care nu vrea să fructifice altceva decât valorile. Pardon. Da. Și aici promovăm numai valori. Nu mai avem niciun fel de reținere
și suntem un partid cu o demnitate clară și vrem să susținem oamenii de specialitate. Fiecare pe specialitatea lui să spună cuvântul într-o competiție clară, transparentă și în același timp buna credință și buna creștere. Domnule președinte, am înțeles de la colegii dumneavoastră din organizație și de platou de astăzi că dânsii se orientează mai mult spre tineri. Vă întreb pe dumneavoastră, este o idee excelentă și vă felicit, dar vă întreb pe dumneavoastră, acum aș vă ruga să fiți sinceri, în rândurile partidului primiți și pe alții care au fost considerați traseiști politici? Știți, aici este o frumosă, bună întrebare, dar întrebarea asta poate să aibă și un alt răspuns. Toată lumea canalizează discuțiile pe expresia traseism politic. Este interpretare total greșită. Traseismul politic are două interpretări. Prima interpretare poate să fie într-adevăr că îi place să se mute cu fusele dintr-o parte într-alta, fără nicio motivație decât pe interese pure, cum spunea și colegul mai înainte, dar mai sunt și alți oameni care s-au implicat în politică din bună credință. Efectiv au zis, dom'le, fac ceva, că poate partidul ăla nu mi-a creat o oportunitate. Mă duc în acel partid că îl văd mai reprezentativ. N-am înțeles platforma, programa. Da, n-am priceput-o. Sau efectiv m-a dus în eroare. M-a dezamăgit. Mi-a dus numai o imagine foarte proastă în zona de unde e fiecare. Sunt oameni, vreau să vă spun că și aici, la noi în partid, sunt câteva persoane destul de evidente care au fost în PRM, care au fost în PPDD, care au fost în PC, care au fost în PNL, care au fost în PSD sau în PDL. Da. Dar sunt oameni respectiv, dacă stați și ascultați, chiar odată dacă, profitând de faptul că ne cunoaștem de foarte mult timp, am să creez odată poate și prin vizita dumneavoastră pe la noi pe acolo, o să vedeți oameni care vin și îi spun oful sau îi întrebați. O să-i invit la dumneavoastră în emisiune. Și o să vin la dumneavoastră în emisiune să vă spună ce l-a motivat sau ce l-a determinat să plece dintr-un partid politic să vină în partea cealaltă. Da. Și dumneavoastră puteți să-i spuneți eticheta, domnule, ești traseist. Dar puteți să-i spuneți în același timp, domnule, ai fost un om de bună credință. Deci dacă ai fost un om de bună credință și ai fost un om de inițiativă sau cu inițiativă care anumiți lideri politici și-au bătut joc de a ta bună credință, îmi pare rău atunci. Omul acela nu este vinovat cu nimic, că și-a schimbat optica. N-a înțeles ideologia partidului care l-a adoptat, care l-a primit cu brațele deschise, n-a înțeles conținutul platformei. N-am realizat absolut nimic. Nu mă simt reprezentat acolo. Da, și el vede că el își verifică și oamenii care are, cu care se cunoaște și le spune la cei oameni. Și atunci aveți perfectă dreptate. Și un mesaj pentru ultimul minut? Implicați-vă și dumneavoastră. Da. Stimații telespectatori, ne pare foarte rău că trebuie să punem punct aici emisiunii noastre, nu înainte de a mulțumi acestor 4 minunații vâlceni de-ai noștri. E vorba de juristul Diaconescu Andrei, secretar general al Organizației de Tineret al Partidului Mișcarea Populară, Mirea Marian, președintele Partidului Mișcarea Populară, Organizația Județeană Vâlcea, avocat Marius Condoiu, președinte al Organizației Partidului Mișcarea Populară, municipiul Drăgășani, iată o structură recent înființată, respectiv săptămâna trecută, și a tânărului secretar pe probleme organizatorice, Robert Tuță. Eu vă mulțumesc mult de tot, vă mai așteptăm pe la noi, nu ne ocoliți, noi vom fi alături de dumneavoastră și vom încerca și sperăm noi să reușim să mediatizăm toate problemele cu care se confruntă tânăra dumneavoastră organizație județeană și celelalte filiale din localitățile de Vâlcii, să ieșiți în fața telespectatorilor, în fața electoratului, ca să le arătați vâlcenilor că sunteți o organizație puternică, sunteți un partid care trăiește cu picioarele pe pământ. Vă mulțumim foarte mult, vă mai așteptăm și altă dată. O scurtă pauză publicitară, stimații telespectatori, după care vom